și să avem prima ună. Mulțumesc tare mult Cisco România pentru că este primul eveniment Cisco în Oradea. Ceea ce pe noi foarte mult ne onorează și am văzut că și feedback-ul noastră este pozitiv, adică o număr atât de mare de înregistrați și de participanți relevă faptul că avem interes în Oradea pentru Cisco. Despre ce se întâmplă astăzi, de ce am venit, ce învățăm astăzi, ce aflăm, ce noutăți sunt, îți așa să vă spun în câteva minute. Cam asta ar fi programul nostru. Avem o prezentare despre Cisco Borderless Network Concepts and Components. Conceptul de Cisco Borderless Network, din ce este format, care sunt avantajele, beneficiile lui și care sunt diferențiatorii. După care o să avem o prezentare despre campus switches in a borderless network. O să vă dea cu niște detaliile tot de la momentul oportun. O să vă rog tare mult să încercăm să ne ținem de timing. Am început cu 15 minute întârziere și o să avem o pauză de cantare la 10:45. De la 11 o prezentare despre rutere. La 11:45 de ce să folosim network-ul sau good enough network, cum scrie acolo. De la 12:30 recunosc că este partea mea personală, noi trebuie în colaborare. Unde ne ducem, cum arată viitorul, cum arată tehnologia pe care alte continente o folosesc sau tehnologia pe care Cisco a inovat-o. Ce o să facă oarecum evenimentul mai interesant, încercăm să facem cât mai interactiv, cu partea de demo, să avem un demo de videoconferință, o să avem o parte surpriză cu interferența undelor pe care o să vă las să vedeți atunci când degeaba avem un cuptor cu microonde. La mie, la site-ul nostru. Iar la prânz, avem masa pregătită de prânz aici afară. Sper că va fi o întâlnire interactivă, sper că ne veți pune întrebări și că veți provoca pe domnii de la Cisco și pe noi, în rândul nostru. Aș vrea să vă vorbesc câteva cuvinte acum despre noi ca și companie. Ce facem noi? Ca subiect de activitate, tehnologia. De ce? Pentru că tehnologia înseamnă viitorul. De multe ori multă lume ne întreabă, voi totuși cu ce vă ocupați? Cu tot ceea ce înseamnă tehnologie. Nu că brandurile nu ar fi importante, dar facem focus pe soluție. O soluție completă care să satisfacă cerințele, dorințele și mai ales dezvoltarea viitoare a companiei sau instituției. Pentru a fi în față, pentru a avea un avantaj competitiv față de concurență. Cum o facem? Acest proiect, mă rog, cum facem în proiectele noastre de tehnologie, întotdeauna parteneriat. Niciodată nu lucrăm singuri, nu cred că există companii suficient de mari și de bine dezvoltate sau ca să poată fi dotate independente, astfel încât să nu lucreze cu mari producători și cu distribuitori. Învățați și noi că colaborarea e cheia succesului. Pe scurt, despre cum încercăm noi să abordăm soluțiile pe care le propunem, pornind de la un concept, o analiză de situație, ce există, ce se dorește și ce se poate, după care etapizăm și începem cu primul pas. Ca să avem o soluție viabilă, că despre asta este vorba. Cum o facem tot în echipă? Cu oameni care sunt specialiști pe verticala lor, dacă noi avem noi că noi vom lucra, de vor putea avea întotdeauna pe toți, indiferent cât de mult ne-am dorit, avem parteneri pentru asta. Care este abordarea? Am pus training acolo. De ce? Pentru că orice nouă soluție trebuie să vină să fie instruită, trebuie să fie prezentată și să ne asigurăm că beneficiarul a înțeles, mai ales utilizatorul din partea beneficiarului, au înțeles despre ce este vorba. Nimeni nu mai răbdare să învețe singur și parte din jobul nostru este să ne facem înțeleși și ca utilizatorul din asta știe să utilizeze în condiții optime echipamentele. Am pus în partea
dreapta slide-ului industriile cu care noi lucrăm. Nu avem o restricție la domeniul de activitate, că până la urmă tehnologia nu are restricții la domeniul de activitate. Folosim în absolut orice domeniu. Despre soluțiile pe care le implementăm noi foarte pe scurt. Securitatea informației noastre este extrem de importantă. Ce mail folosim? Unde avem serverul de mail? Cine ne ține mail-ul? Ce soluție de stocare folosim? Ce echipamente de network? Ce soluții de securitate a rețelei și a proprii noastre infrastructuri avem? Asta e o parte care mie personal îmi place foarte mult. Trebuie să avem acces la informație de oriunde din lume. Că suntem pe vârful unei clădiri, că suntem în munți, trebuie să ne asigurăm că suntem conectați la informații despre viața noastră personală, dacă e cazul, la informații despre business, la tot ce vrea știri, pentru că suntem pe vești. Deschidem media fax în ultimele zile și aflăm odată la oră câte o veste, care ne influențează. Cum arată viitor? Până la final de 2020, peste 50 de miliarde de dispozitive vor fi conectate la rețele wireless. Ne-am dat un detaliu acolo despre universități și facultăți pentru că am avut o prezentare fix în acest domeniu și am pus mai accent pe asta. Nu doar că deja suntem mobili, vom fi doar mobili în câțiva ani. Și atunci securitatea, stocarea, importanța unei rețele wireless devine cu atât mai crucială. Azi de pe un smartphone câte face? Facem oricum toată lumea corespondența, mail-ul și așa mai departe. În curând vom face probabil și plăcile, că deja avem aplicații de internet banking și securitate. Ce vreau să vă mai spun asta ca un studiu Gartner, în 2013, 93% din informația traficată pe internet va fi video. Ce înseamnă asta? Acces în bandă largă mai mare, smartphone-uri și tablete, cel mai probabil. Și încă ceva, putere mare de stocare a datelor. Volum mare, putere și viteză de accesare a datelor. Pentru că video consumă foarte multe resurse. Cum avem noi toate informațiile la îndemână? E discuție foarte largă despre cloud, dar mai nu o să intru în detalii. Despre cloud privat, cloud public și mix între cele două tipuri de cloud. Dar asta facem și încercăm să implementăm astfel de soluții și să găsim deschidere. Că viitorul nu era înainte. Tot despre ceea ce facem noi, am pus noi masa asta cu foarte multe documente. Sistem de management al documentelor, printing centralizat. Ce-o fi asta? Încă multă lume recunoaște necesitatea unor astfel de soluții, dar foarte puțin ne implementăm. Pentru că ele ne impun un control riguros a ceea ce se întâmplă. Nu mai putem spune, am uitat un document. Șef, dar nu mai găsesc foaia, nu mai știu unde e documentul. Acesta este un slide care mie îmi place foarte tare, este propriu Cisco. Și ce vine eu să ne spună, de fapt, că pe aceeași infrastructură putem avea mai multe servicii. Comunicații, supravegherea video, informare cetățeni și turiști. Dacă vorbim de infrastructura într-un oraș sau într-o comunitate, centru de date. Deocamdată o rame pe care unul singur, care un telco. Dar vezi, nu are centru de date și centru de date este o bună oportunitate pentru Oradea, pentru că suntem feriți de cutremure, de inundații, nu suntem în zonă muntoasă și suntem foarte periodic pentru investiția în centrele de date. Training și colaborare. Training la distanță, e-learning, videoconferință, videocall, audioconferințe. Securitatea fizică, control acces, cu carduri, cu amprentă, cu iris, doar puține instituții, cu irisul din ochi. Mobilitate, circ
luăm în permanent. Și cam fiecare dintre noi, cu siguranță, avem un smartphone și aproape fiecare dintre noi avem un laptop. Ce se întâmplă în situațiile în care ne pierdem datele? Ce se întâmplă în situația în care mi se sparge laptop sau mi se fură? Ne sunt salvate undeva datele? Avem un profil undeva în companie în care să fie salvate toate? Putem reveni la ele? Și nu în ultimul rând, managementul energiei. I-am rugat pe colegii mei de la Cisco să vă prezint o soluție care se cheamă EnergyWise. Pe mine m-a cucerit filmulețul acum un an, când l-am văzut prima dată. O să vedem în momentul oportun despre ce este vorba. În concluzie, dispozitivul care vă puteți conecta la internet. Deci toată sala, da? Cine are mai mult de un dispozitiv? Două dispozitive. Ok, avem cam 20% din sală. E cineva care are 3 dispozitive? Ok, avem care au și 3. Cel mai probabil, pot să vă spun din statisticile și studiile care se efectuează la nivel internațional, este că vom avea peste ceva timp, nu știu să vă spun în România peste cât timp, să fac o paranteză, în Statele Unite, un studiu arată că pe familie există 2,9 dispozitive care se pot conecta la internet pe familie. În sud-estul Europei sunt 3,8 sunt în Statele Unite și 2,9 sunt în sud-estul Europei. Ce vreau să vă spun este că nu suntem foarte departe de ceea ce înseamnă trendurile care le aduc americanii, da? Sau, eu știu, țările civilizate sau cele mai dezvoltate. Așadar, explozia dispozitivelor mobile este una de luat în calcul. De ce? Pentru că ele vor încărca foarte mult rețea. Când spun asta, spun și din prima angajaților și vreau să vă întreb dacă este cineva în sală care a auzit de trendul numit BYOD. Este cineva care știe sau dacă vă... Bring your own device, da. Este cineva care a auzit de acest bring your own device? Ok, sunt câteva persoane. Acest bring your own device nu înseamnă nimic altceva decât sfârșitul epocii în care companiile investesc în dispozitivele pe care le oferă angajaților. De ce? Dacă eu mâine îmi schimb jobul, nu mai am nevoie de telefon mobil, că nu o să accept un Nokia, probabil, pe care o să mi-l dea o altă companie unde mă angajez, ci am un iPhone pe care o să-l folosesc cu siguranță, dacă compania îmi dă voie să-l folosesc. Altfel, probabil voi fi nevoit să utilizez două device-uri. Același lucru este valabil și pentru un telefon cu Android sau pentru un telefon care are sistem Microsoft și care se poate numi un smartphone. Ce vreau să vă spun este că aceste dispozitive vor fi în creștere și ele vor fi folosite de către angajați în cadrul companiilor. Ce va însemna asta pentru companii? Riscul de securitate în primul rând, dacă conform studiilor efectuate, IT managerii la nivelul multor companii au confirmat faptul că securitatea reprezintă principalul, cum să spun, obiectiv pe care ei îl au în activitatea lor. De ce? Pentru că sunt gapuri de securitate clare. Adică atâta timp cât pot de pe un dispozitiv mobil, cum ar fi, nu știu, un iPad și o să vă și arăt puțin mai târziu, pot să accesez de aici, din hotel, de pe o rețea 3G sau de pe orice fel de rețea Wi-Fi, un conținut care este confidențial și care este ascuns undeva în intranetul Cisco, da? Deci un conținut periculos pentru a putea să fie share-uit sau pentru a putea fi interceptat de către altcineva. Nu mai spun de faptul că, nu știu, poate aș lucra în product management și aș lucra cu proiecte confidențiale și atunci ar trebui totul să fie securizat. Cum facem această securizare? O să vedem în continuare. Cisco este o companie care este pregătită pentru acest lucru, mai mult decât atât. Suntem o companie care Cisco este o companie care a adoptat deja acest trend BYOD și noi, ca și angajați, putem să venim cu propriile device. Cisco nu mai investește în acest moment în telefoane. Pur și simplu, un angajat nu mai se mai cumpără telefon. Asta este politica. Inițial este șocant, după care toată lumea îți dă seama că este mai bine așa, deci sunt 7 telefoane. Cum e că oricum aveam smartphone-ul meu. De ce oamenii au un smartphone? Pentru că le place, da? Device-urile sunt jucăriile noastre, nu mai suntem copii, dar avem și noi la rândul nostru jucăriile noastre, cu toții ne iubim device-urile și veți vedea cât de importante sunt pentru multă lume aceste device-uri. Pe lângă BYOD, un trend pe care îl are tehnologia Cisco pentru următoarea perioadă este acest Unified Access, care devine realitate. Când spun Unified Access, mă refer la unificarea rețelei wireless cu rețeaua fixă, rețeaua wireless, da? Această rețea, practic, devine una singură, administrată dintr-un punct central, având o singură politică
ci fiind capabilă să transporte datele într-un mod securizat. Ok. Câteva date șocante despre de acum. Un studiu e direct efectuat între în rândul unor persoane în aria 14-29 de ani, la nivel mondial, nu neapărat în România, dar nu suntem departe, credeți, m-am făcut acest test pe un auditoriu mai tânăr și suntem, cred că, cu 10% mai jos. Întrebarea este, I can't imagine my life without, deci nu pot să-mi imaginez viața fără dispozitivul mobil. 97% dintre ei au spus că nu-și pot imagina viața fără dispozitivul mobil. Apropo de ce vă spuneam, că ne iubim dispozitivele mobile. 84% nu-și pot imagina viața fără internet. Vorbim de generația tânără, dar vorbim de generația care practic va bucura, va conduce această lume în care trăim ca într-un fel sau altul. 64% nu-și pot imagina viața fără mașină. Și, surpriză, doar 43% nu-și pot imagina viața fără mașină. Da, deci social media, internetul, dispozitivele mobile, tehnologia, mașina reprezintă arii de interes mult mai importante. Asta va defini viitorul, iar noi, ca și administrator IT, dumneavoastră fiind majoritatea oameni tehnici, va trebui să știți că acest trend va apăsa foarte mult pe ceea ce înseamnă riscul de securitate în cadrul companiei. Vă dau un exemplu, avem bănci în București care au început să implementeze proiecte de securitate, având la bază tehnologie Cisco, pornind de la acest Bring Your Own Device ca și trend, în condițiile în care directorul operațional al băncii a venit într-o zi cu un nou iPhone primit de la soția lui cadou de Crăciun și a spus, ok, de acum vreau să lucrez tot dacă îmi place. Cel de la securitate, noi știți, suntem bancă, e mai complicat, aici avem niște reguli, nu mă interesează, căutați o tehnologie, deci a fost un pushing, a fost o presiune pe care un manager, la un nivel înalt, a pus-o pentru a avea acest dispozitiv. Vestea bună este că se poate. Vestea, hai să spun mai puțin, bună este că trebuie investit niște bani. Da? Deci trebuie managementul unei companii să înțeleagă care ar fi beneficiul în primul rând al unui astfel de sistem. Evident, în exemplu care vi l-am oferit, este vorba de un director comercial care vrea să-și facă viața mai ușoară, un director operațional. Însă, studiile arată că folosirea dispozitivelor mobile și acești tineri care vor pune presiune pe departamentele de IT din cadrul companiilor pentru a își folosi propriile dispozitive, fac acest lucru pentru că sunt mai confortabil să lucreze pe propriile dispozitive. Da? Vă dau un exemplu. Dacă am un Mac și sunt obișnuit să lucrez pe un Mac, tânăr fiind, nu o să-mi convină să trec pe un PC normal. Și o să zic, da, aș vrea să lucrez pe Mac-ul meu. Se poate? Nu se poate. Ok, atunci o să plec la altă companie. Probabil că în România încă suntem puțin mai departe de acest lucru, însă în afară talentele, tinerele talente, dar cei acel fresh blood de care probabil ați auzit, pe care companiile au nevoie pentru a-și da un refresh sau pentru a se reinventa sau pentru a se ajuta să facă față noilor trenduri, țin cont de acești angajați care pot să aducă o valoare foarte mare. O să dau un singur exemplu de aici. 60% dintre angajați consideră că ar putea să fie mai productiv sau cel puțin la fel de productiv lucrând din afara biroului. Iarăși, întorcându-mă la arhitectura borderless network, da, arhitectură care nu este limitată la o anumită arie, practic asta vrea să transmite această arhitectură. Întorcându-mă aici, este foarte important ca pe lângă înlesnirea angajaților în a-și utiliza propriile dispozitive este să înlesnim angajații să-și utilizeze sau să-și balanceze timpul personal cu timpul de lucru sau să poată lucra de acasă. Care ar fi avantajele companiilor pentru ca angajații să lucreze de acasă? Ce credeți? Ar fi multe avantaje. Pornind de la, nu știu, faptul, vă dau exemplu Bucureștiului, poate că Oradea nu este atât de aglomerată, da? Unde distanțele sunt destul de mari, unde poate timpul de conducere a mașinii sau timpul de transport al angajatului se poate duce la peste 45 de minute, doar dus, întors, vorbim de... Cum poate să lucreze fără să fie supravegheat? Cum poate să lucreze fără să fie supravegheat? Da.
place. Le place, ok. Bun, dar tehnologia poate să, pună la, să ne pună la dispoziție sau să pună managerilor la dispoziție cheile necesare pentru a putea urmări angajații și productivitatea lor. Cisco, vă dau din nou exemplul nostru și nu suntem singura companie, sunt multe alte companii, în general companiile americane au venit cu acest trend mare competitor în această zonă. Cu alte cuvinte, indiferent despre ce vorbim, despre routing, despre switching, despre securitate sau despre wireless, Cisco în acest moment este și lider de piață și este și un standard pentru toate companiile. După Cisco, știți cu toții, au fost multe companii care au copiat sau au adaptat produse la fel cum fac și după ei în acest moment alte companii. Dar e un lucru natural care se întâmplă, însă inovația pentru noi este foarte importantă. Știe cineva dintre dumneavoastră care este, dă un premiu. Procentul din cifra de afaceri, atenție, din cifra de afaceri, nu din profit, pe care Cisco îl investește în R&D, în Research and Development, în cercetare și dezvoltare? Mai tare. 10? E mai mult de 10? Nu ești chiar. 25. 15. A zis cineva 15? Ok, ridem un pregăt, domnului. 15% din cifra de afaceri. Intel este singura companie în lume care mai investește această cifră în cercetare și dezvoltare. Ce relevă acest lucru? Nimic altceva decât că vom fi în continuare orientați, așa cum sub formă de glumă, vă spun și paranteză, în adevărul subiectul nostru, directorul general de la Disney a fost întrebat cum vor face față pe viitor, având în vedere că ei sunt copiați în imediat a doua zi în care ei scot ceva pe piață, vorbind de desene animate sau de orice alt produs de design pe care el îl fac. Și directorul de la Disney a spus așa, vom inventa și vom inova mai repede decât pot alții să ne copieze. Cam același lucru să-l facă și Cisco și îl face în continuare și veți vedea cel puțin din 6 în 6 luni update-uri, upgrade-uri și produse noi pe care vi le aducem în fața dumneavoastră, în speranța că vom avea un alt eveniment, nu știu, poate cel târziu anul viitor, dacă nu toamnă. Și vom putea veni la dumneavoastră cu chestiuni noi față de cele de la. Ok. Interesant, dacă se știe cineva, Wayne Gretzky este cel mai mare hockeyist al lumii, declarat, și a fost întrebat care este, care a fost succesul lui, care este secretul lui în a fi devenit cel mai mare hockeyist al lumii. Iar el a spus că am patinat întotdeauna acolo unde pucul urma să ajungă, nu unde pucul era ca și conflict, ca și zonă de conflict. Da. Ce înseamnă asta? Înseamnă că drepturile pieței de care vorbim sunt demne de a fi luate în calcul de către dumneavoastră în ideea de a ne pregăti pentru ce vor aduce în final. Pentru că gândiți-vă acest trend și acest trend este și BYOD, nu este altceva decât un val care vine peste noi. Cei de la IT care administrează rețelele vor trebui cumva să facă surf pe acest val sau să fie pregătiți să facă surf și nu să stea pur și simplu să, fie, să pice valul peste ei, dacă vreți așa un exemplu și o comparație metaforică. La fel cum și acest domn a demonstrat-o în zona lui de interes. Ce spune Gartner? În acest moment spune evolve or die. Mai mult, dacă anul trecut Gartner, cu toții știm cine este Gartner, dar e cel mai mare analist al pieței de IT la nivel internațional. Da? Cu alte cuvinte, companiile care au prezență internațională, cele mai mari companii, iau în considerare ce spune Gartner atunci când fac o investiție. De ce? Pentru că sunt lideri de piață și vor să aibă produsele de top, da? Ok, Gartner acum un an spunea do more with less, să facem mai mult cu mai puțin, da? Să bicuim angajatul, să muncească mai mult cu mai puțin angajat, dacă este posibil, pentru că am mai făcut și restructură. Anul acesta, Gartner se întoarce și spune work smarter, not harder, da? Ce înseamnă asta? Înseamnă că ar trebui cumva, prin intermediul tehnologiei, să reușim să devenim mai inteligenți atunci când lucrăm și mai să obținem o productivitate mai mare cu resurse mai puține, lucrând mai inteligent. Rețeaua inteligentă poate să ne ajute în acest fel și veți vedea cum ar putea să fie diminuat, spre exemplu, timpul de operare al IT-ului în ceea ce înseamnă administrarea,
cum putem să scădem acel timp de downtime care ați auzit reprezintă statistic 3,8% din cifra de afaceri și așa mai departe. IT-ul se află undeva în mijloc, încercând să balanceze ceea ce înseamnă inovație cu ceea ce înseamnă reducere de costuri. Reducerea de costuri este realmente foarte importantă. Cu toții știm cât de important este să supraviețuim în companiile în care ne aflăm astăzi și să încercăm să reducem costurile de peste tot. Adina a făcut o referire foarte importantă la unul dintre serviciile pe care rețeaua inteligentă le poate oferi astăzi, acest EnergyWise. Acest EnergyWise, care nu înseamnă altceva decât folosirea rețelei sau capabilitatea rețelei de a reduce costurile cu energia, având un punct centralizat de management sau o planificare, dacă vreți, a consumului de energie, da? O vizibilitate și o planificare. Cum? Foarte simplu, vom intra în câteva detalii. Pentru aceia dintre dumneavoastră care sunteți tehnici, este foarte simplu de înțeles, pentru că porturile switch-ului, care au capacitate de POE, Power over Ethernet, se pot stinge sau aprinde în funcție de consumatorii care îi are conectați. Da? Deci dacă am, nu știu, access point-uri, dacă am camere video, inclusiv calculatoare, pot fi integrate în acest lucru. Cu third party vendors pe care noi avem, putem să înglobăm și sistemul electric pe care îl avem ca și lumini sau, nu știu, consumul din data și așa mai departe. Deci, practic, tot ce are legătură cu rețeaua poate să fie stins sau aprins, pornind de la capacitatea banală de power over Ethernet pe care îți ucem. Bun. Ați reținut ce înseamnă Evolve or Die? Ați auzit comentariile pe care le-am avut înainte de la invitații din sală și chiar și din partea Adinei. Va trebui cu toți să fim orientați către inovație sau vom fi supuși probabil de eșecului, având în vedere că această criză, cel mai probabil, nu vreau să mă arunc, să fac niște afirmații nefondate, dar din studiile care am reușit să le citesc în ultima perioadă, probabil că 5 ani de acum încolo o vom duce cam în același fel. Nu se va întâmpla nimic spectaculos în ceea ce înseamnă o revenire economică. E cineva din sală care nu e de acord cu această afirmație? Ok. Nu am să excepția care îmi trebuie. Cred că în 3 ani se va schimba. În 3 ani, ok, bun. Bun, nu se va schimba mâine, nici luna viitoare, nici într-un an, nici în 2, probabil... Anume schile că vinci și totuși sunt puțin optimist, am impresia că românii pot mai mult decât se crede, adică dacă ne unim și punem o sumă, cred că în 3 ani vom ieși puțin din cea. Da, într-adevăr, și piața imobiliară va crește și tot, e așa am așteptat pronostic. Da, numai că noi avem o singură problemă, noi ca și români și ca și cultură, la noi este moară capra vecinului, nu prea văd cum să ne unim cu toți și ca să facem mult. Dacă mă credeți, nu știu dacă mă credeți, dar oamenii încep să conștientizeze faptul că dialogul și chiar contradicțiile sunt un element de progres. Chiar dacă noi vedem contradicții politice sau de orice natură, ele duc puțin la progres. Pentru că omul totuși se gândește, mai de ce mi-a spus așa? Măi, are dreptate, nu are să vedem. Sau... dacă ne referim în domeniul tehnic. El, capra vecinului, cum spunea. În tehnică știți cum este. A, l-a făcut aia, aia. Așa e român, în sensul ăsta. Poate că în alte domenii se spunea, dacă mori capra să moară și așa vecinului, dar tehnică nu. Bă, el a spus, dar ce eu sunt mai prost, ca de asta fac mai mult. Poate vorbesc mai simplu, acum mă spuneam să... Mulțumim pentru comentariul. Eu așa cred. Și pe parcursul evenimentelor pe care le organizăm, de foarte multe ori am observat că în pauze, de exemplu, oamenii încerc să-și împărtășească din experiențele pe care le au și învață de la unii la alții. Sau, și de mult, nu de puține ori, noi dăm exemplu clienți pe care avem ca și referințe prin ideea de a învăța și alții de la ei. De multe ori, chiar și... puțină energie, că nu e mult, dar nu știu dacă e poate, de ce nu pot. Hai să fac mai mult decât el, sunt mai bun decât el. E o luptă, e o întrecere, cum am zis. Eu așa văd progresul ca o întrecere, nu ca o... și o colaborare, bineînțeles. Dar este o întrecere. Care, unde putem adăuga servicii suplimentare, cum ar fi componenta de voce, cum ar fi partea de switching, există posibilitatea de a instala module
de switch în router. De asemenea, poate fi un controller de wireless. Există un modul care se instala de router și atunci routerul are și soluția de wireless controller. De asemenea, există posibilitatea de a instala un modul care de fapt este un mic calculator și atunci acest router poate fi și un, să zicem, un domain controller sau un setor de printing. Deci acest modul practic se instalează în echipament, are unul sau două hard disk-uri, procesor, memorie și este văzut ca un, să zicem, ca și un server. Bineînțeles, acest modul se virtualizează, deci rulează aplicația de VMware și putem chiar virtualiza. Ok. Din seria de ASR avem mai multe module de echipamente. Cum ar fi cea mai mică serie, ar fi seria 800. Și aici avem 160, 180, 890. Deci, că acest echipament ar putea fi foarte bine poziționat în branch-uri. Deci, un locație mici, unde avem câțiva utilizatori, poate 10-20 de utilizatori, putem poziționa foarte bine aceste echipamente. Ele, urmă, se conecteze la sediul central. Un alt model ar fi 1941, care tot așa se alege sediu în funcție de număr de utilizatori. Dacă avem un număr mare, atunci putem merge pe 1941, după care ajungem la seria modulară, seria 2900 și 3900. Deci aceste echipamente, vă spuneam, ele sunt echipamentele care, practic, pot avea mai multe module instalate. Bun. Ca exemplu, avem seria 3945. Față de vechea seria ESA, care a fost, erau înainte echipamente în seria 2800-3900, performanța acestor echipamente a fost crescută de până la 5 ori. Dar unele vădere chiar de până la 7 ori. Au fost schimbate procesoarele, sunt alte interfețe, nu mai vorbim de interfețe foarte, dar mai vorbim de interfețe gigabit internet. Și de asemenea, a fost schimbată chiar topologia în care aceste interfețe se conectează în fel. Cam așa arată, să zicem, partea de conectare. Deci avem 4 module mari, se numesc Service Module, după care avem module de tip EHDIC, unde putem conecta interfețe, de exemplu, SSN, E1 și așa mai departe. Pe partea de 1000, din seria 1900, avem două variante. Avem 1941 cu wireless și 1941 fără wireless. Avem două interfețe de gigabit Ethernet pe fiecare dintre ele. De asemenea, avem și două module de tip EHDIC, unde putem instala alte interfețe suplimentare. Seria 2900. Ele sunt diferențiale așa prin tipul de interfețe pe care se pot conecta, fie că pot suporta două module de tip Service Module sau un modul de tip Service Module. Practic, aceste echipamente se iau în funcție de se face dimensionare, în funcție de fiecare client, de câte persoane sunt conectate în spatele acestui router, ce servicii urmează pe echipament, atunci se alege și dimensiunea echipamentului. De exemplu, dacă am avea o rețea de voce și am avea nevoie, să zicem, de până în 30 de utilizatori de voce, atunci putem merge foarte bine cu router din seria 2901 care suportă 35 de utilizatori. Bineînțeles, trebuie să luăm în calcul și creșterea rețelei și atunci trebuie să dimensionăm rețeaua. Zicem că dacă preconizăm că în următorii 3 ani de zile să ajungem la 60 de utilizatori, atunci poate va trebui să luăm în considerare seria 2911 sau 2921. Deci asta ca să vă fac o idee cum se dimensionează rețeaua. Seria 3900, care practic este routerul de top din seria ASR. Aici practic avem mai multe moduri de conectare, service module sau SSD-uri. De asemenea, și performanța procesorului este mult mai ridicată. Avem interfețe gigabit Ethernet și în paralel cu interfețe de tip SFP, unde putem conecta interfețe de fibra optică. O componentă care v-am spus, sau apărut pe partea de interconectare acestor moduri, este
multigigabit fabric. Practic, înainte conectarea componentelor, conectarea modului din rutele din seria SRC2 se făcea, comunicarea se făcea folosind procesorul. Devine acest multigigabit fabric, preia sarcinile procesorului și face o conectare directă între modurile de tip HV și modurile de tip PVDM sau modurile de tip service module. Deci, practic, avem o comunicare mult mai rapidă fără a stresa procesorul care se ocupă de partea de rutare. De ce? Ca să zicem așa, o conectare directă între cele două, între moduri. Un exemplu ar fi, de exemplu, acest service, service module, care practic se conectează prin multigigabit fabric cu un alt service module sau cu un switch care l-am conectat în rețea. O altă noutate ar fi partea de alimentarea echipamentului, după câte știți, Cisco avea o interfață de consolă serială și în ultima vreme avem dificultăți foarte mari, cel puțin cinezi, să găsească un lucru cu interfață serială sau să găsiți mai adaptare serială. Ca să mai spun compatibilitatea cu drive-urile cu sistemul operare noi. Cisco a lansat această consolă USB, care cu siguranță ne va ușura viața destul de mult. O poziționare în funcție de... deci poate trebui să alegem echipamentul în funcție de conectarea la internet cu specificația că routerul urmează practic toate serviciile posibile care se pot instala pe un router, se rulează simultan. De aceea, practic aici se selectează în funcție de viteza regimului de bandă, există modurile de astea de diferență. Modurile de care vă spuneam, de tip HV, ISM, Service Module, PVDM-urile, de exemplu, sunt module care se ocupă de procesarea de voce. După câte știți, telefonia IP rulează mai multe codecuri. Deci, nu se facem așa probleme cum sunt MP3-urile. Deci, vocea este codată și compresată pentru că nu se transmisă prin internet. Aceste PVDM-uri practic se ocupă de această codare și transcodare. De exemplu, dacă folosim un E1, avem un codec C711. Dacă vrem să comunicăm prin internet și avem un tunel VPN unde avem o lărgime de bandă mai mică, deci nu avem 100 de megabits cum ar fi în rețeaua proprie și avem 1-3 megabits, atunci este indicat să folosim un codec mai performant și atunci folosim C739. Care au o dată de compresie mai bună. Deci, din aceste PVDM-uri, pe asta se ocupă. Bun. O să trecem mai departe cu... pe partea de switching. Demo? Demo să facem după aia. Da. Ok. Pe partea de switching, de asemenea, avem noutăți. Și anume, switcher din seria... înainte aveam switcher de RJ2960, care erau fast Ethernet și gigabit Ethernet, și aveam deci 2960 și 2960G. Pe partea de switcher de RT aveam 3560 și 3750, care tot așa erau fast Ethernet și gigabit Ethernet. De bine, aceste echipamente au fost schimbate pe o generație nouă de echipamente, poate și vreau să mă refer la partea de gigabit Ethernet. Și apoi seria 2960S, care este un switch de 2 gigabit. După care a apărut 3560X și 3750X. Aceste switch-uri au o performanță mult mai mare față de vechile serii anterioară și de asemenea au adus și câteva noutăți. Una dintre ele ar fi, la seria 3750 ar fi Stack Power. Știți de componenta de stacking din seria 3750? Se făcea un switch 3750 care era conectat în stacking cu un alt echipament.
Da, într-adevăr. Deci se adunau, practic, mai multe switch-uri, se conectau într-o... aveau o interfață de start în spate și practic ca tot, se zice, aveam 5 switch-uri de 7-50 care se comportau ca un switch, ca un singur switch. Deci aveam o singură interfață de management și practic aveam un management întreg, toată topologia. Bineînțeles și viteza de comunicare între aceste switch-uri era viteză foarte mare, cu o latență foarte mică. E bine, pe lângă partea de staging, dar Adina m-a rugat să-l arăt pentru că i-a plăcut și sper să vă placă și dumneavoastră. Este o clădire din San Francisco, a Cisco, care este complet utilată din punct de vedere administrarea energiei electrice, începând cu calculatoarele, terminând cu becurile și cu acvariile de pești, lumina din acvariile de pești și așa mai departe. E dusă spre extrem, dar este o realitate care poate să fie cu siguranță dusă în zona de scădere de costuri. Hey, Bob. How's life in IT? Good? Hey, I'm way out. Would you mind turning off the lights? Not a problem. All of them? Yep. Could you also turn off the coffee makers? Yep. Could you dim the lights in the fish tanks and turn off the computer monitors, the phones, the AC, the copying machines? Anything else? Could you do the same thing around Monrovia facility? It's only 20 minutes away. If it's not a problem. Not a problem. And all that. Oh, hold up. Done. Yep. We're using energy wise, or now we can turn off everything automatically. Of course. I'll do that. We didn't get those lights. You're right. Este într-adevăr de domeniul viitorului. Vorbeam chiar ieri, stăteam de vorbă despre acest serviciu oferit despre rețea și este greu să spui că astăzi transformă hotelul ăsta rețeaua acestui hotel într-una care să fie energy-wise. Este cel mai bine că atunci când construiești o clădire, ea să fie construită având un management centralizat al energiei electrice și a părții de rețea. Deci, practic, trebuie să aibă zone comune de management în ceea ce înseamnă parte de cablare. E mai greu cu o clădire nouă, dar nu este imposibil, iar costurile, pot să vă spun, pentru 2000 de stații de calculatoare, deci într-un domeniu al sectorului public, într-o companie a sectorului public, într-o municipalitate, nu în România, pentru 2000 de calculatoare reușeau să salveze anual $20,000, doar pentru calculatoare, doar din cauza faptului că angajațiile uitau deschise, cum se întâmplă peste tot. Stingerea centralizată a lor a adus o eficiență de $20,000. Nu este mult, dar sunt niște bani care poți să-i câștigi și cu care poți să-i investești, de ce nu, poate în alte proiecte. Ok, haideți să mergem în zona de demo și să vă spun pe scurt. Ne aflăm în zona de wireless. Dar tehnologie care este combinată și cu alte tehnologii și care împreună pot să ne dea capabilitatea necesară. Vedeți aici un link în partea de jos, sponsoring your guest, și veți vedea că de simplu este tot în baza userului și a parolei mele să fac un utilizator. Haideți să facem acum, de fapt. Da, deci presupun că am un invitat care solicită ajutorul în a obține un acces la rețeaua wireless. Iar acest link ne duce către către o aplicație a engine-ului ISE, se numește Identity Services Engine, care este unul dintre cele mai importante tehnologii din cadrul soluției BYOD. El acum lucrează cu un ISE în zona de cloud și din cauza conexiunii internet merge puțin mai greu. Odată conectat, în baza userului și a parolei,
voi putea să definez pe, pe baza numelui și prenumelui celui pe care vreau să-l introduc în rețea un nume de utilizator ghis cu care și noastră ulterior veți putea să vă conectați. Ok, deci eu sunt Dr. Five. Iar ulterior vom vedea la testarea de lucru de această dată, fiind în postura administratorului IT, care sunt aplicațiile care îmi dau mie vizibilitatea și posibilitatea să administrez și să definez politica de acces așa cum compania mea o solicită. Mai ales într-un spital unde trebuie să fiu foarte atent cu datele clienților să nu iasă afară sau, cu, sau în orice altă industrie, cum ar fi financial, banking sau altceva. Ok, am aici Create Single Guest User Account. Acesta este, aceasta este interfața appliance-ului IST de care vă povesteam și este core-ul tehnologic al acestui întreg, acestei întregi soluții. Soluții. IST, practic, este o evoluție, dacă știți sau dacă ați auzit de NAC înainte. NAC ulterior s-a transformat în IST, iar acum este principalul engine de acces în cadrul rețelei wired sau wireless și ne asigură securitatea de care am nevoie. Ok. O să zicem aici, nu știu, test. Aici ar trebui să pun numele și prenumele, da? Datele eu ca și angajat al companiei respective știu că este important să am datele complete ale celor care intră, conform politicii de securitate care o am acolo. Ok, timpul care am aici definit o zi, spre exemplu, timpul în care pot să intru și să accesez rețea. Îi dau submit și îmi creează userul de guest cu care m-a fost conectat, dar este testalonsis.com. Bă, mă trec de CD. Și acum să avem un alt device al acelui utilizator de tip guest care se va conecta credențialele pe care le-am le-am creat, da? Partea interesantă este că și acest guest se supune la rândul lui unor politici de securitate și chiar dacă ar dori să supună riscurile de securitate prin intermediul web browsing-ului pe care îl face, nu poate să o facă pentru că este limitat la anumite lucruri. Nu v-am arătat, dar vă voi arăta ulterior. Doctorul poate să intre pe anumite portaluri, dar nu poate să intre pe alte portaluri care reprezintă ori parte de entertainment sau parte de adult content sau parte de content care nu este potrivit pentru activitatea pe care o are un guest, veți vedea, este avertizat înainte să intre într-o anumită zonă și pe răspunderea lui va intra într-o anumită zonă care poate să reprezinte un guest de securitate pentru device-ul care îl utilizează, dar nu și pentru rețeaua care îi dă accesul respectiv. Și vorbim, atenție, de o singură rețea și de două SIP-uri diferite, una pentru eu de data asta ca și guest nu mă voi conecta la demo internă, ci la demo hotspot. E un alt test din cadrul aceleiași rețele care dă posibilitatea pe baza userului și a parolei pe care am obținut-o de la doctor să mă conectez intrând automat în sub politica de securitate definită inițial. Da? Mi se cere un număr de utilizator și de parolă, sunt din nou trimis către portalul engine-ului Identity Services Engine. Și în mod securizat voi introduce credențialele oferite și voi putea să accesez orice resursă din cadrul internetului fără să periclitez într-un fel sau altul securitatea companiei. Din nou,
mă aștepta puțin până se conectează. Poate că trebuie să stingă 3G-ul de aici. Presupun că vreau să-mi citesc mesajul pe Facebook. Care s-au reușit să intre.
Da, mai putem juca pe parcursul zilei și ele vor rămâne active pe tot, pe toată durata evenimentului și veți vedea cum partea de monitorizare intră atât în zona de acces, atât în zona de acces al portalului de internet pe care am încercat să intru, da, vă dau un alt exemplu. Încerc să intru ca și doctor pentru că sunt un doctor tânăr pe playboy.com. Și vreau să văd ultimele noutăți în materie de... Ok, și securitatea îmi spune, ok, ești la serviciu, nu ai voie să intri aici, fă-ți treaba. Și intri când o să ajungi acasă. Însă, nu sunt limitat în zona de social networking, social media, care ce se dată importantă este să fii conectat cu lumea, se face și business astăzi în Facebook. Și surpriză, primesc de la soția mea, da? Un mesaj care îmi spune, iau-te, nice, spike.org. spycar.org și zic, ia uite ce site interesant îmi trebuie soția mea, să intru, că dacă e soția mea, e de încredere. Ne știți că poate ea a fost între timp infectată cu un virus pe device-ul de atenție. Intru și bineînțeles că sunt blocat. Apropo de ce vă spuneam de inteligența rețelei și de capacitatea rețelei de a pune frână oricărei greșeli umane care am putea să o avem în timpul de vedere al părții de browsing. De asemenea, nu pot să intru ca și doctor pe Skype, pe poker.com sau pe alte zone de entertainment, însă pot, spre exemplu, să caut, nu știu, informații din zona medicală. Iar ce este interesant este că pot analiza toate informațiile care se, prin intermediul interfeței Ironport, acele de web security appliance, pot să văd numărul de site-uri, cine a accesat, ce site a accesat, care sunt cele mai accesate. Deci pot să am rapoarte privind partea de browsing din cadrul rețelei pe tipuri de conținut sau pe zone de acces pe care rețeaua le-a avut din punct de vedere a utilizatorilor. Deci plecând de la zona de acces, terminând cu unde merg utilizatorii și ce fac acel conținut. Mai mult, partea de Cisco Prime, poate că sunteți familiarizați cu Cisco Works, spre exemplu, este aplicația de management a rețelei de această dată. Prime este noua aplicație care monitorizează tot ce înseamnă performanța rețelei. O avem de asemenea disponibilă, tot ce vedeți aici este un demo undeva în cloud, în UK, avem niște servere și acest access point, acest Office Extend Access Point se conectează cu toate aceste soluții de management, de securitate și de administrare prin intermediul unei acces la internet pe care le avem aici. Deci ați văzut cât de ușor este să pun, de cele mai multe ori e aproape imposibil să obții un acces la un internet în cadrul unei companii de tip guest. Dacă este posibil, este posibil prin intermediul IT-ului. Ați văzut cât de ușor este ca utilizatorii să poată să dea acces altor utilizatori într-un mod securizat și totul să fie controlat de către companie. Haideți să ne uităm puțin și peste aplicațiile de care vă povesteam. O să facem doar o trecere în revistă. Așa cum vă spuneam, ele vor fi disponibile pe tot parcursul și vor fi active. Dumneavoastră, mai departe, vă puteți juca cu Dr. Five sau cu Professor Five sau cu Student Five sau cu Corporate Five. Cu parola Cisco 123 pe device-urile care le aveți și ulterior ne putem uita în aplicațiile de management care le avem aici. Nu se vede foarte clar. Însă ce aveți în față, în stânga sus, este Identity Services Engine. Este aplicația care ne dă vizibilitate în tot ce înseamnă acces. De aici definește politica de acces, cine să aibă acces, unde să aibă acces și cum să se facă acest acces. Mai am interfața Ironport, care ne oferă, după cum vă spuneam, grafice, statistice privind, vedeți dacă vreți, conținutul care a fost accesat de către utilizatori sau tipurile de site-uri care s-au accesat sau numărul utilizatorilor pe durate de timp, pe practic o vizibilitate perfectă. Avem partea de management al rețelei, partea de NCE să știm care este performanța rețelei la orice moment de timp. Extrem de important acest management, chiar înainte de a construi o rețea. Mai avem partea de controller, unde putem să vedem care sunt access point-urile și să le administrăm dintr-un punct central.
Mai nou, probabil că o să vă spună Ioan, avem și controlele care funcționează în cloud și care pot administra un număr mult mai mare de access point-uri, fără ca acel controller să fie local legat la access point-urile respective. Poate cuvinte dacă am, nu știu, 10 locații în puncte diferite cu un singur controller în zona de cloud, cloud controller se numește, poate să administreze toate acele access point-uri. Deci avem aici controlul pentru access point-uri, mai avem Cisco Prime pentru ce înseamnă analiza, modulul de analiză al traficului rețelei și al performanței rețelei, de unde pot de asemenea să administrez foarte ușor rețeaua. Și mai am ok, și modulul de Identity Service Engine de care am discutat. Iată cum apar aici toate încercările eșuate sau ok de intrare rețeală. Vedeți pe acest user pe care l-am făcut test find, care ne arată ca fiind, ca fiind ok. Bun, acesta în mare a fost demo-ul de BYOD. Acest BYOD trend, după cum vă spuneam, care vine peste noi și care ar trebui să-l facem să fie cât mai tangibil pentru angajați în a-și face, în a-și îngloba device-urile personale în rețea într-un mod securizat și controlat de către noi. Prin profilul care deja e instalat pe iPad sau pe iPhone, eu pot să dau sau să nu dau acces la anumite portaluri sau să securizez într-un fel în care cere compania sau politica companiei accesul utilizatorilor. Iar acum vom intra în demo-ul de pline până îl conectăm pe acest al pe Ion să vă spună ce înseamnă din punct de vedere tehnic acest pline și care ar fi beneficiul utilizării lui pentru media aglomerată. Ok. O să începem mai întâi, înainte să vorbim de partea de cleaner, o să vorbim despre tehnologia wireless și anume de tehnologia wireless controller. Aveți idee ce face această tehnologie de la Cisco? Deci access point-urile practic sunt administrate de un controller și ce beneficii aduc în rețeaua noastră? Corect. Și mă uită apuntat și foarte important. Ok. Și să fie o securitate mai mare. Eu zice că, în primul rând, ne unifică rețeaua wireless. Dar trebuie să ne gândim, dacă avem, vrem să creăm o rețea wireless într-un birou sau vrem să acoperim o suprafață mai mare cu sala industrială și conectăm mai multe access point-uri, ce se întâmplă? Putem să vom fi conectați cu laptopul sau cu un PDA la un anumit access point din rețeaua respectivă. Zicem că instalăm 20 de access point. Și dacă vrem să ne mutăm între cele două access point, în cazul rețelei wireless, ce se întâmplă cu clientul care este conectat? Se deconectează și se reconectează din nou. Da. Ok, deci dacă ar fi să vorbim de voice over IP, e cam exclus să avem voice over IP, pentru că nu putem să putem acum vorbire și să stăm țintuit în front, mai ales dacă vorbim de cel de un depozit. Luăm un exemplu, un hotel în care avem un singur SSID și, de exemplu, nu cum este la Ramada, dar avem rețea wireless pentru restaurant, rețea wireless pentru etajul 1, 2, 3, 4 și așa mai departe. Cum ar fi să avem o singură rețea wireless, să avem un singur SSID și să ne primăm cu laptop în toată hotelul fără să ne se conecteze. E bine, această tehnologie este oferită de către tehnologia wireless control. Deci, avem mai multe access point-uri care sunt conectate în rețeaua noastră în infrastructura pe fir. Dar aceste access point-uri sunt managementul se face de către acest controller. Folosind tehnologia controller, ne vom putea schimba cu telefonul, laptopul, PDA-ul, iPad-ul și așa mai departe. Ne putem schimba în orice colț al rețelei, fără să ne deconectăm. Practic, noi nu mai suntem autentificați în access point, ci vom fi autentificați în controller. Și de asemenea avem și un management radio foarte bun. După câte știți, rețeaua de 2.4, spectrul de 2.4 este foarte aglomerat. Avem o grămadă de echipamente care funcționează de 2.4. Vorbim de telefoane text, vorbim de Bluetooth și de aceea dacă stăm să căutăm acum în rețea, o să vedem că
aproape 10 spectri care sunt în această locație, unul de 14, este un spectru foarte aglomerat. Degeaba o să ne punem antene cât mai puternice, pentru că vin la spectru aglomerat, ele se pot perturba unul pe celălalt și nu vom ajunge la nicio soluționare. Deci, practic, vom avea o rețea, un spectru aglomerat și calitatea, cu toate că avem semnal full, calitatea traviziunitate va fi foarte, foarte scăzută. E bine, aici intervine partea de tineri. Tineri este un serviciu adăugat peste tehnologia de tip controller, în care, practic, în topologia rețelei, pe lângă access point-urile care oferă posibilitatea să conecta clienții, avem câteva access point-uri care fac monitorizarea întrebării pe radio și identifică echipamentele care ar perturba rețeaua noastră, cum ar fi telefoane de cuptoare cu microunde, Bluetooth și așa mai departe. Le identifică, le izolează și clienții care sunt conectați în rețeaua respectivă wireless vor avea o calitate foarte bună. Deci vor avea un regim de bandă foarte bun, un semnal și un semnal foarte bun. Cum se face izolarea lor? Ce ori perturbatoare? Și identifică, practic, wireless LAN control identifică, printr-o aplicație, identifică unde emite acel, acel spectru și schimbă automat canalele la, din zona respectivă pentru a nu putea fi perturbate de către acel, acel echipament. Și se face izolarea respectivă, informează toate acest pointurile care sunt în zona respectivă că a avut un perturbator, se schimbă automat canalul și atunci calitatea va fi crescută. Deci e transparent pentru utilizator, totul se face automat de către wireless LAN controller. Cam asta ar fi partea de bine. Deci aceste access point-uri pur și simplu monitorizează spectrul și întotdeauna știu ce se întâmplă în rețeaua respectivă. Aici avem un demo. Avem un wireless LAN controller din seria 2500. Este un wireless LAN controller nou apărut, care poate fi achiziționat cu licență de 5 access point-uri și poate funcționa până la 50. Această putință se poate exista până la 50 de access point-uri. După care mai există un alt model care poate ajunge până la 500 de access point-uri. Bineînțeles, se poate face clasă și putem crește la o dimensiune și mai mare. Ok. Ce mai avem un demo? Avem un access point din seria 3600. Este un access point destul de nou apărut. El funcționează și în banda de 2.4 și în banda de 5 GHz. Poate de cum a fost obișnuit că access point-urile noi care folosesc tehnologia wireless N, care aveau doar 3 antene în acest access point, folosește 4 antene, deci avem o diversitate mai mare și atunci avem o calitate mai bună. Am crescut de la folosi, zicem, o conectare de maxim 300 de megabits pe secundă, putem merge până la 450. Și ca un update care se va întâmpla anul acesta, nu știu dacă s-a anunțat, cred că a fost anunțat și, și public, tehnologia de wireless AC, care vorbim de banda de mână strategică. Ok. Încă o dată, bună ziua! Vă mulțumim foarte mult că sunteți aici, vă mulțumim că ați avut răbdare să ajungem la această oră de prânz. Numele meu este Răzvan Atimariti și sunt Collaboration Sales Specialist la Cisco România. Eu mă ocup de, așa cum spune titulatura, de partea de Collaboration și aș vrea să vă dezvăluie astăzi câteva lucruri despre felul în care vedem noi colaborarea și despre arhitectura pe care am construit-o tocmai în ideea viziunii pe care o avem. Înainte să intru în subiect, însă vreau să vă spun că în ultimele luni am avut multe întâlniri ca aceea de astăzi. Am plecat de la o prezentare inițială și pe măsură ce am luat feedback-ul dumneavoastră, feedback-ul celorlalți de fapt, am încercat să îmbunătățim. Motiv pentru care astăzi am să-mi scurtez foarte mult prezentarea, o să am foarte puține slide-uri și am să încerc să vă arăt mai mult din ceea ce putem face, pentru că e ușor să vorbim, e ușor să vă arătăm slide-uri, este important să vedeți cum și ce facem. Până atunci, însă, vreau să vă spun câteva lucruri și vreau să încep prin
a vă spune din punctul nostru de vedere cam care este importanța comunicării non-verbale și să vedem de ce aducem video foarte mult în ecuație. Și am să plec de la o ipoteză, evident cumva falsă, plecăm de la colegul meu Ioan, de exemplu, care poate într-o zi vrea să o invite pe Anca, de exemplu, la film. Dacă sună, spune, bună Anca, sunt Ioan, aș vrea să ieșim la film împreună. Ea s-ar putea să spună și ce, dacă să spună da, sau nu s-ar putea să spună și atunci ce face? Dacă e la telefon, va încerca să interpreteze acest sau liniște. Dacă sunt însă față în față, în funcție de una dintre expresiile fetei, îi va da seama ce a vrut să spună prin acel poate de când aștept invitația asta, sau altă idee mai proastă mai avut. Sigur că va fi ușor să... Dar lucrul ăsta este important și în business. Fac o ofertă cuiva. Nici nu putem discuta la prețul ăsta. Ce ofertă, da? De asemenea, în funcție de expresia pe celor din fața noastră și a gestelor în viață, putem înțelege multe. Și înțelegând multe, suntem mai eficienți. Încheiem discuția mai repede, am tras o concluzie mai repede, putem merge mai departe. Toată lumea este mulțumită. Însă, pentru a vedea reacția celui din fața noastră, avem două opțiuni. Fie să mergem până acolo, și acolo ar putea să fie la 2 km sau la 200 sau la 2000, sau să folosim comunicarea video. Din păcate, statisticile arată că cei mai mulți dintre noi, sau dintre dumneavoastră, că eu nu, glumesc evident, aleg să meargă până acolo. Sau au ales până de curând să meargă până acolo. Și asta o spun statisticile. Dacă ne uităm la ritmul în care a crescut numărul pasagerilor dintr-un aeroport oarecare din Europa, am luat la întâmplare, vedem cât de mult au crescut deplasările. Gândiți-vă la dumneavoastră. Cât circulați acum 10 ani, acum 5 ani și cât circulați astăzi. Toată această deplasare înseamnă bani, înseamnă timp, poate mai mult decât bani, o resursă. Noi, ca oameni, suntem resursă mai importantă decât banul, dar n-avem încotro. Trebuie să ne deplasăm. Sau, să folosim video, vedem imediat dacă putem sau nu. De asemenea, toate aceste persoane care circulă din ce în ce mai mult, ce fac de obicei? Fie că sunt în aeroport, fie că sunt în tren sau pe bancheta din spatea mașinii. Păi până de curând, mai toată lumea avea această poziție pe care are colegul meu, cu laptopul pe genunchi și cu tastele, cu degetele pe taste. Astăzi poziția s-a schimbat puțin. Arată mai mult așa. Corect? Și de ce arată mai mult așa? Pentru că numărul de tablete și telefoane mobile au depășit vânzările de laptopuri, de PC-uri. Și statistica este deja veche. Trendul este și mai accentuat. Ceea ce pe noi ne-a dus cu gândul, pe lângă partea importantă a comunicării vizuale, că trecem într-o altă eră. Dacă până de curând, marea majoritate dintre noi foloseam o aplicație, un client, un nou sistem de operare, o arhitectură de server și aveam la dispoziție 2-3 device-uri, astăzi, în era pe care noi o numim post-PC, avem foarte multe aplicații, mult mai multe sisteme de operare, diferite arhitecturi server, ca să nu mai vorbesc de multitudinea de terminale. Deci, plaja este largă, este deschisă, am văzut, ne-au arătat colegii noștri cum putem intra cu ele în rețea. Și astea vin să cumva să ne ajute în dorința sau nevoia noastră de mobilitate. Am uitat să vă mai spun un lucru. Atunci când cei care trec prin aeroporturi sau prin mașini sau folosesc acele device-uri mobile, în cele mai multe dintre cazuri încep surf-ul pe internet,
vizitând pagina de Facebook. Știați treaba asta? Este declarat oficial cea mai vizitată pagină de internet din lume la ora actuală. Ce concluzie am tras noi de aici? Am dat concluzia că lumea este... A fost. Oricum este prins, haideți să spunem în top 3. Asta ne duce cu gândul că lumea este confortabilă cu acel format, da? Formatul unde ne putem întâlni virtual, în cazul Facebook-ului cu prietenii, dar am putea să facem la fel de relaxat cu colegii în cadrul colaborărilor pe care le avem zi de zi. Atunci când am discutat de colaborare și este domeniul meu principal de activitate, m-am întrebat, după ce am văzut că lumea interpretează puțin diferit, ce înseamnă colaborare? Și unde puteam să caut? Decât pe Wikipedia. Și ce spune Wikipedia? Colaborarea reprezintă efortul comun pentru atingerea unui scop. Acesta este mai mult decât intersecția efemeră a unor etape comune, ceea ce facem noi astăzi, ne-am întâlnit, discutăm, facem o prezentare. Este o întâlnire, dar nu este încă o colaborare, deși ne dorim să facem o colaborare. Deci este mai mult decât intersecția efemeră a unor etape comune, este un efort colectiv determinat pentru atingerea unui obiectiv identic prin împărtășirea cunoștințelor, învățăturilor și a experiențelor pentru a construi consensul. Este, cred eu, ceea ce facem noi în viața de zi cu zi, în general la servici, foarte mulți dintre noi și acasă, când avem de îndeplinit diferite sarcini. Lucrăm cu colegii, suntem împreună, avem lucruri la care trebuie să lucrăm, deși de multe ori, cum am văzut, mulți dintre noi circulăm. Și nu putem să fim întotdeauna în același birou. Sau nu suntem din același birou, unii suntem într-un oraș, alții în altul sau poate în altă țară. Și atunci, totuși, trebuie să colaborăm. Pentru motivele pe care vi le-am enumerat relativ repede. Cisco a construit o arhitectură de colaborare care are 4 piloni importanți. Mobilitatea, cu care cred că suntem toți de acord că este mai mult decât necesară. Latura socială, da? Am văzut ceea ce ne place și am încercat să transferăm în zona de business. Vizualul, care ne ajută să comunicăm eficient și rapid, indiferent de distanțe, și virtual. Mi-e teamă că astăzi n-o să apuc foarte mult o poveste despre zona virtuală, am să încerc să mă focusez pe celelalte, ca să fiu cât mai bine înțeles. În mod normal aș mai avea încă multe slide-uri, dar pe care m-am hotărât să nu vi le prezint, ci m-am hotărât să vă arăt cum lucrează. Și am să plec de la un pic mai... Pot să leg telefon, da? Sau PC-ul. Ok. Dar partea interesantă este următoarea. Să văd cum o descurci cu microfon. Ceea ce ați văzut aici, și repet, cred că am mai văzut și de la alți vendori, se replică identic pe orice device am avea. Fie că este chiar un telefon mobil și în momentul în care vreau să inițiez apelul, mă întreabă, vreau să sun de pe telefonul mobil sau vreau să sun de pe telefonul IP. Mai puțin important acum, dar poate sunt într-o deplasare în Germania sau în America, ar fi și mai frumos, și vreau să sun. În momentul în care folosesc telefonul IP, tot apelul vine peste internet, ajunge în România, iar convolvirea mea este locală. Pot să vorbesc cât vreau, costurile sunt minime. La fel se poate întâmpla și cu iPad-ul, care din păcate nu prea am două opțiuni, atât sunt de pe GSM, doar peste internet. Ok? Am să vă arăt după aceea, pentru că, așa cum vă spuneam, am pregătit un demo și sunt colegii din diferite locații care
ne așteaptă. O să facem un demo de video, am să vă mai povestesc câteva lucruri și o să ne întoarcem un pic la clientul mobil. Hello. Bună ziua. I'll switch to English because some of my colleagues are not from Romania. So I just wanted to show you how it's possible to have a multiple point conferences. And because now we have Mari on the screen. Mari, o să te rog să ne spui unde ești locată și ce faci. Mari, n-auzi? Yeah. Mari? Do you know that? Does anyone hear us? Or we have a... Volume, interview, so on, so forth.
Okay, Rajesh, thank you. Thank you, Rajesh. We still have one person, which is located, who didn't introduce herself. Cristina? Bună! Bună! Eu sunt într-o cameră de reprezentă de la TIFO, tot în București. Folosesc un imensiv de reprezent cu un monitor. Nu știu, dacă mai sunt alte întrebări. Până la întrebări, I'll switch back to Norbert because I asked him to share with us a document, whatever he wants, just to show for a second how easy it is to share a document with the other participants. Yes, well, I'm assuming a PowerPoint presentation. And we don't have... We don't have the projector switch to HDMI, so... Just 1 second, please. Okay. Just 1 second. I think now it should work. Can you see the photo now? HDMI. So we still have one HDMI one. Just one more second. It's fine now. We don't. Singapore and Taiwan connected to the Budapest office, and the ladies were talking about how good it is to work for IT because I think men are overrepresented in IT in the past years, and that's something what we would like to change. Can you see the picture? Yes, we can. It's big and clear. Yeah, I just. Move the slide to let you feel how the movements are handled by the system. I think you can see how the small pictures are popping up on the screen. Yes. And these are some funny Hungarian dogs, and believe or not, in the bottom left of the screen, there is also a dog that barks up. So it's not a mop to clean up the floor, it's a living dog with such a long hair. Are you sure? Because they are just 3 hours from you and you can check it. Yeah. Okay. So if I can go to YouTube, and if I'm lucky the video playback is working on my PC, or I open Firefox. Please don't forget that they are still on the public internet, it's nothing special here. Yeah. Okay, Firefox is not working, that's fine, it's a different network. Yes, but now I can open YouTube. And search for the dog. But that's also quite slow. How is the connection speed from your side? It's quite fine. It's okay, I have a good quality in it, so... So we still handle video in a good way. The internet on my PC is quite slow right now. Go ahead, Razan. Oh, because you're almost ready. Yes, let's hope it's working, but yes, here we are. And I'm uploading the video. I'll finish it much better. Loading it? Yeah. Okay. Here we go. Okay.
it's funny, it's possible. Video is much faster over telephone than on my PC. Our connection is much better than your connection to internet. Okay, but in this case, my PC is so slow, I have a backup option. So it's also possible to use just a normal whiteboard in the room and use it as drawing, so I can draw some crazy dog to you. This is the room. So this is always a backup option, and I think Masha, you can also do the same. Just pick up, take the white paper and draw something for us. So let's assume that we do not have a computer connected right now. That was great, you too. If you're in the office or you have to take your laptop, it's already in Poland. Almost I blew it, but still just for a backup, I still have something on my desk, so okay. I can also show you, just not to copy the same, I will just sketch how the EX90 looks like, so this is basically the system and this is the camera that I'm using to swap. So I also have a lack of option, as you can see, with the paper. Guys, take care, Google is gonna buy you. Okay. So it was just a demo, it was really interesting. I want to thank you to all of you, but before we just end up this connection, I would like to ask if somebody from the audience have any question for you. Is it hot there? I mean, there are many locations. So let's start one in by Warsaw one. In Warsaw it is. Okay. It was like in the late evening yesterday, it was 27. You make us laugh. A lot of storms in the same time. Every day we have a storm here. Okay. For like a week already. Cool. So you start swim soon. Norbert, temperature in Budapest? Actually, 38 degrees. Like here, if you are close. Bucharest, temperature? Starting. I have one more question. Yeah. What is the benefit of the current connection here and the benefit for the connection there? So we can check our bandit connection. Norbert and Maciek can check their bandwidth connection, the other two systems. So, we have a call rate of 768 kilobytes per bit, right? So we are transmitting resolution 720p and then receiving 720p, which means HD. Again, 768 kilobytes. Norbert, can you please share with us your bandwidth and your quality? Yes, I can also show it too. So I will switch the camera to show the touch screen on the table. So here we go. And this is something that usually people are not taking care of. I go to some screen setting, and here you can see that my connection is 1.4 megabits per second. Yes. And the quality the system is providing to me is HD, so 1280 by 720, like HD television. Cool, thank you. Maciek, also you, please. Yes, let me just show it to you. I'm not sure if you can see it now. Can you see something here on the touch? Please keep going speaking because you're still not in the big image. Okay. Can you see me now? Can you see the document camera now? Not yet. Finished already? Not yet? Now that he's doing a lot of noise and he's... Okay, so let me just tell you what parameters I have here and hopefully in and out my picture will switch. So, I'm transmitting and receiving at 1280 by 720. As Norbert mentioned. 30 frames per second both transmit and receive, and regarding channel rate, it's around 3 megabits per second.
are getting quite nice parameters here over this custom video connection. Yes, we have. Meantime? Yes, yes, we have seen the, yes, we have seen your screen. Okay, perfect. Okay, I know equipment in Bucharest are not able to provide this information. We should go and check over the management software, but probably it's going to be more or less the same. Actually, the video phone Mariana is using is limited to 760. It's just a small video phone, but Christina should have at least 3 mics because it's an immersive telepresence room. Any other question from the audience? No, acum. Facem un test după aceea. Ok? Other questions? Ok. Thank you very much. Thank you for your time. Thank you for demo. I think it was nice and clear. Okay, thank you. Have a great day. You're welcome. Thank you. Bye. Thank you. Bye. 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 Da? E o aplicație sau sună? Așa. Eu de pe telefon pot să spun acum, sau vreau un joc să instalez. Există o aplicație care se instalează. Deci haideți să diferențiem. Deci, una la mână, telefonia video care este oferită de un service provider GSM nu este, mă rog, nu se poate conecta cu un sistem de telepresență. Și trebuie să avem o aplicație care se instalează pe un smartphone sau pe un device sau iPad și atunci va putea să ne conectăm către un sistem de telepresență. De exemplu, și pe partea de laptop o folosesc un client de Jabber și sunt conectat acum în sunat pe sistem de telepresență. Deci, vedeți, cu camera de la PC, practic, mă filmează pe mine. Ce scogeaba? Deci, cu companiei, se poate crea serverul companiei, o interfață care să ne merge de telefonia clasică. Da. De la un spuneți, întrebați-mă. Aș mai adăuga o chestie vis-a-vis de partea cu sunatul. Apelurile care nu sunt preluate se pot transfera la un server de mail, un Cisco Unity. Da. Și un plus server de prezență, care l-ați prezentat mai înainte. Da, se pot transfera. Există, da, spuneți ca să... Deci, acest soft se cumpără ca și soft server și mai multe clienți, dar cum ce vă spun, am să vă spun imediat. Trebuie să avem un server pe care sunt găzduite aceste echipamente. Există două tipuri. Unul care se numește Video Communication Server și care ne permite accesul, trebuie necesitat orice sistem SIP și ne permite numai acces video. Și avem un serviciu oferit din cloud gratuit către oricine și a trebuit să scriem undeva și chiar vă invit să intrați pe site-ul ciscojabbervideo.com. Deci ciscojabbervideo.com. Vă veți da câteva date și vă va permite să descărcați softul și să vă înregistrați într-un acest tip de VCS care este public, este gratuit și PC-ul oricare dintre dumneavoastră se va transforma într-un sistem de videoconferință care poate suna oricând. J-A-B-B-R, deci Cisco, J-A-B-B-R, nu asta, imediat așa. Deci asta este pentru așa numitul video communication server, care poate comunica cu
ceea ce spuneam mai devreme, call managerul la centrala telefonică. Acum, pe call manager, pe această centrală telefonică IT, se pot pune pe lângă voce clienții Jabber, pe care, cel pe care vi l-am prezentat pe PC. Am să vă arăt și varianta de Mac, există și varianta de Android, există și varianta de Nokia și orice tip de variantă. Deci putem instala pe orice device. Care este diferența între Jabber și Skype? Nu știu dacă pică. În primul rând, este o soluție profesională care permite transfer de până la 720p, transmisie și recepție 1080p. Este pe un standard deschis, ceea ce îi permite intrarea în apel cu orice sistem de videoconferință sau de teleprezență oferit de mari vendori pentru business. Este o transmisie criptată, spre deosebire de cea de la Skype. Bănuiesc că dacă ia orice student de anul 2 de la automatică, în 10 minute interceptează orice apel Skype. Acestea sunt apeluri criptate. Și am să vă mai spun un lucru, nu neapărat Skype. FaceTime, știți ce este? FaceTime este un sistem similar, da? Este proprietar Apple. Toate device-urile Apple, că sunt iPhone, iPad, au acest client gata instalat. Cei de la Apple folosesc sisteme Cisco pentru comunicarea video internă când discută despre noile produse pe care le vor lansa. Nu FaceTime. Cred că e o pagină de Jabber Video. Se poate folosi orice cameră. Noi avem o cameră performantă acolo care permite până la 720p. Bineînțeles că depinde și de lățimea de bani. După cum ați văzut însă, la o lățime de bandă rezonabilă, și nu uitați, suntem într-un loc public, avem un acces la internet oferit de hotel, fără niciun serviciu garantat, și eu cred, și cred că sunteți de acord cu mine, dacă nu putem discuta, calitatea imaginii pe care am avut-o și a sororii a fost extraordinară. Ați văzut că putem prezenta documente de pe PC, putem prezenta documente fizice, și aș mai vrea, vreau să intru eu o secundă, e la mine, ăsta nu? Și pe loc, ceea ce am făcut eu acum. Partea audio o pot alege ca și VoiceOver IP sau o pot alege pe telefonul de lângă mine. Acum este la mine setarea, este default cu telefonul. Nu o să preiau apelul, că o să fie prea mult zgomot și vă recomand să nu o faceți. Deci am să renunț. Aceasta este imaginea. Pentru aceia dintre dumneavoastră care și-au descărcat aplicația, dacă ați fi avut invitația în calendar, trimisă mai devreme, programată, puteți să intrați cu un singur click. În cazul de față, puteți să intrați, să deschideți Webex-ul și alegeți opțiunea Join by Number. Și avem acolo Meeting Number 200656848. Meeting Number 200656848. Și parola 1, 2, 3, 4.
Nu este gratuit, sunt licențe pentru organizator. Eu care am licență de organizator pot să veni pe noastră, noastră intrați gratuit. Deci eu care organizează are nevoie de o licență. Dar el este în cloud, este peste internetul public, aici... Cu internetul? Nu sunați, mai bine răptăm fără audio că iese nebunie dacă dăm drumul la audio. Că suntem în aceeași sală, nu de asta. Pot activez și camera și participanții văd Active Speaker, deci pe cel care vorbește va apărea în ultimul intrat, 1, 2, 3, 4, nu are camera activată și pe dispozitivele mobile, nu pe dispozitivele mobile, dacă sunt conectate pe 3G, aplicația nu te lasă să primești să transmiți video din cauza traficului mare. Dacă ești pe Wi-Fi, permite. Ok. După cum vedeți, încep să apară participanții pe care îi vedem aici, cu care putem comunica pe chat, se pot pune întrebări unul la unul sau unul către toată lumea. Încep să vorbesc și, bineînțeles, cum spuneam, totul trebuie să fie susținut de o prezentare. Și aleg o